Presa Liberă Trecere cu Loredana Bălan la TV Sat. Bun găsit, doamnelor, domnilor, din nou sunteți la Presa Liberă Trecere. Vă mulțumim pentru că ați ales și în această seară să fiți pe postul TV Sat. Îl avem prezent pe domnul Sorin Cârjan, primarul municipiului din Râmnicu Sărat. Ei bine, domnia sa ne va vorbi despre activitatea administrației publice locale, mai precis care este agenda acestei perioade, care sunt lucrările care se desfășoară în aceste zile pe străzile din municipiu, dar și cum au debutat unitățile de învățământ în noul an școlar. Sunt și alte teme. Sperăm că timpul ne va ajuta și în această ediție să le parcurgem pe toate. Bine ați revenit! Bună seara dumneavoastră, telespectatorilor, și vă mulțumesc pentru invitație. Le spuneam telespectatorilor, domnule primar, că sunt lucrări care se derulează în aceste zile pe străzile din municipiul Râmnicu Sărat. Aș vrea să mergem chiar într-un cartier aflat oarecum la periferia municipiului, 7 noiembrie. Acum, cine vrea să vadă retrospectiv activitatea noastră, cred că și amintesc anii 2016, 2017, 2018, când spuneam că fundamentăm proiecte, și asta am și făcut, și urmând ca din anul 2020 să lucrăm. Eu cred că într-o perioadă cu un ritm mai accelerat sau în alte cu un ritm mai puțin accelerat, dar de atunci se întâmplă lucruri. Chiar și în perioada pandemiei, mi-aduc aminte că se lucra la rețele de gaze, ceea ce înseamnă că șantierele pe care le-am gândit atunci, pe care le-am deschis ulterior, continuă. Până în ziua în care se va finaliza fiecare investiție, se va lucra în zonele respective, între timp vor începe altele. Deci Râmnicu, am spus că va fi un mare șantier, ceea ce și este. Vor urma acum alte proiecte, chiar de anvergură mai mare din punct de vedere al infrastructurii rutiere, dar un lucru este important, că la finalul lucrărilor oamenii sunt mulțumiți. Vă dau un exemplu, ieri am asfaltat strada Privighetorilor, după aproape un an de zile de lucru într-un cartier cum este 7 noiembrie, oamenii au început să înțeleagă, abia acum, dar au început să înțeleagă că această așteptare a avut sens. S-au executat lucrări ample care au însemnat schimbarea rețelei de apă, realizarea tuturor racordurilor la canalizarea menajeră și branșamentele care nu erau în regulă, fiindcă au fost destule care au fost reparate în această perioadă. De asemenea, pe străzile cele mai importante, Dudului, Privighetorilor, Micșunelelor, am realizat rețele de telecomunicații ca să trecem în subteran aceste cabluri, iar de asemenea pe străzile care, s-a considerat necesar, s-a realizat și rețea de apă pluvială, meteorică. Niciodată nu s-a lucrat într-un cartier atât de amplu, atât de profund. Iar acum e firesc să vină partea de asfaltare, în primă fază Dudului, Privighetorilor și Micșunelelor, pentru că acestea sunt străzi pe care le facem din finanțările primăriei pe fonduri europene. Vreau să vă spun un lucru, că abia acum, apropo de ce vorbeam ieri cu locuitorii zonei, pentru că abia acum au avut liniștea ca să înțeleagă tot ce le spuneam noi de-a lungul timpului. Zic, acum vedeți strada asfaltată, dar cum ar fi fost să o fi asfaltat-o anul trecut și anul ăsta să o fi tăiat-o ca să... nu se putea face așa ceva. Păi exact asta se întâmpla. Dacă noi dădeam curs tuturor amenințărilor, tuturor, eu știu, presiunilor pe care le-au realizat, am făcut lucrurile anapoda. Dar dacă astăzi mai sunt locuitori care încă nu s-au branșat la rețeaua de utilități, nu știu dacă sunt sau probabil au fost conștiincioși. Nu cred că mai sunt, pentru că sunt aproape 50 de racorduri la rețeaua de canalizare și aproximativ 15-20 de branșamente de apă. Nu cred că mai sunt în cartier, sau dacă sunt, chiar înseamnă că oamenii aceia n-au ținut cont de niciuna din atenționările noastre. Am bătut din poartă în poartă, am văzut și situația pe care o avea compania de apă, ca să vedem cine nu are. Deci am lucrat inginerește și îmi place să folosesc termenul acesta atunci când vorbim de administrație, pentru că nu putem face lucrurile la voia întâmplare după cum ar vrea unii și alții, ci pur și simplu după un plan pe care îl stabilim și îl îndeplinim cât putem noi de bine. Locuitorii din cartierul Costien știu că erau revoltați oarecum în perioada anului trecut. Ați reușit să interveniți și pe străzile din această zonă? Eu zâmbesc, chiar râd când mi-aduc aminte așa de ridicol unor
situații, unor discuții, dar mă bucur că și acolo oamenii au înțeles. Primarul a avut dreptate. Chiar zilele trecute discutam cu un domn inginer, un om care cu foarte multă experiență de viață și fost consilier local, era cât se poate de critic la adresa noastră. Și acum ne-a dat dreptate. Ați avut dreptate. Sigur că ne ajută oarecum, timpul a lucrat în favoarea noastră, să vadă situația și abia acum să înțeleagă de fapt ce am vrut să spunem. Nu că nu aveam argumente, nu că nu foloseam cuvintele potrivite, ci pur și simplu oamenii nu aveau răbdare să asculte ce vrem noi. Ei vor repede și eu vreau repede. Mai repede ca mine nu vrea nimeni, pentru că eu aș vrea să văd numai oameni mulțumiți în jurul meu și toată lumea spune, doamne, uite, ați făcut un lucru. Deci ca să se înțeleagă, nu vreau mulțumiri, nu vreau aplauze. Ceea ce facem că este firesc să facem. Doar că dacă avem, la un moment dat, ceva lentoare în execuție, sunt așteptări pe care nu le putem, eu știu, umple cu lucruri concrete, nu înseamnă că dormim sau nu ne pasă. Și vă spuneam de cartierul Costieni. Este expresia locuitorilor zonei că i-am lăsat la urmă. Și în fapt au dreptate, i-am lăsat la urmă pentru că lucrările erau de o așa amploare, pentru că abia acum înțeleg de ce i-am lăsat la urmă. Nu puteam să facem nicio lucrare acolo pe care ulterior să o stricăm. Tot cartierul a fost brăzdat la propriu și ați fost pe teren și ați văzut de rețele de apă și de gaze. Toate racordurile schimbate la canalizare, acolo unde a fost necesar. Un tronson cu totul schimbat de canalizare. Rețeaua cu apă înlocuită total, cu branșamente, cu robineți pentru fiecare scară de bloc. Lucrurile arată altfel. Chiar dacă aceste lucrări sunt în interior, în perioada imediat următoare, însemnând o săptămână, două maxim, vom face reparații. Constructorul care a lucrat pentru operator în dreptul lor, noi în dreptul nostru, în așa fel încât în iarna aceasta cartierul va arăta suficient de bine ca să poată să trăiască liniștit și foarte curând, însemnând tot așa dintr-o lună, două, să discutăm împreună cu arhitectul care va lucra la sistematizarea zonei, cu asociații de proprietari și cu locatarii, să gândim împreună cum să arate cartierul nostru. Mai sunt și alte zone din cartier unde trebuie să interveniți? Nu, aproape sunt finalizate, se mai scot căminele acelea vechi, monolit, din ciment, vor fi scoase ca să eliberăm zonele, deci eu zic că în 2 săptămâni, așa am discutat și cu constructorul și cu administrația domnului public, cu doamna directoare, vom începe să facem reparațiile necesare. Și vă gândiți la lucrări de peisagistică? Da, pentru că dacă ei au fost cei din urmă, e cazul să fie și cei dintâi. Va fi primul cartier care va fi modernizat, așa cum gândim astăzi să o facem, împreună cu cetățenii și pentru cetățeni. Nu ne dezvăluiți acum, mă gândesc că deja aveți un plan, dar o să vă... Avem un plan, dar nu vreau să mă antepronunț, să nu spun lume, păi a venit să ne consulte și primarul face ce vrea el. Nu, nici de cum. Planul nostru înseamnă că toate spațiile verzi vor fi reabilitate, că toate aleile vor fi regândite în așa fel încât să descurajăm parcatul în fața scării, în fața geamului. Și acum să vă dau o veste. Pentru că sigur mă veți întreba de nou regulament de parcări. Locuitorii din zonă au o variantă foarte ieftină, adică zero, pentru că vom începe să amenajăm într-o săptămână, două, o parcare în zona Oilreg, fosta rafinărie, care va fi gratuită. Cine vrea să-și ducă mașina și să nu plătească, va merge acolo. Cine va dori sub geam, am o veste proastă să o dau, dar o dau un piculeț mai târziu atunci când mă veți întreba de regulamentul de parcări, pentru că nu e o veste pe care sau neapărat dorința mea, dar trebuie să țin seama de niște realități și de niște discuții pe care le-am făcut cu cetățenii, pentru că veți vedea cât de ieftine erau în realitate parcările și nu scumpe. Discutăm imediat tot în această ediție despre noul regulament al Acvaterm, dar înainte de toate, domnule primar, au mai fost situații în care ați fost nevoiți să interveniți după ce ați asfaltat, după ce strada a fost extraordinar de bine realizată, lucrarea. S-a mai intervenit? Da, dar vreau să vă spun că peste tot se întâmplă așa. Există o garanție de bună execuție care se deblochează abia în momentul în care trece garanția de bună execuție. Sunt situații în care neprevăzutul lucrează pentru că aceste rețele sunt executate, ulterior se face tasarea care pentru o lucrare de bună calitate trebuie să fie făcută temeinic și se întâmplă mai cu seamă cu noile materiale, dar care sunt omologate și sunt recomandate de proiectanți, să mai scape apă pe la,
racorduri, ceea ce înseamnă că pierderea de apă va antrena după sine și o deteriorare a străzii. Nu vom recepționa nicio stradă, și o să vă dau câteva exemple de situații care au apărut, până când lucrurile nu vor fi în regulă. Și strada Ștefan cel Mare, o să dau exemplu, o stradă care arată foarte bine atunci când nu plouă, dar când plouă are două zone unde apa se adună, se acumulează, ceea ce înseamnă că sistemul nu funcționează, panta care a fost dată străzii nu este suficientă sau gura de scurgere nu este suficient de aproape cât să capteze. Lucrul acela se va remedia. Deci nu vom recepționa nicio stradă până când nu vom vedea, și nu ne-am grăbit să facem recepția, până nu vom vedea cum lucrează aceste străzi. Pe lângă aceste investiții, sunt și lucrările realizate de administrația domeniului public din Râmnicu Sărat, da? Care sunt foarte harnici, colegii mei, îi laud ori de câte ori este cazul. Vă spun că niciodată eu nu sunt mulțumit de ceea ce fac, nici eu, nici colegii mei, dar nici nu pot să nu apreciez că sunt din ce în ce mai eficienți. Nu înseamnă că suntem mulțumiți cu lucrările pe care le facem, atât ca și calitate, cât și ca rapiditatea intervenției, dar uitați, procesul de modernizare în zona blocurilor continuă. Permanent anul acesta s-au amenajat parcări, s-au reorganizat anumite zone. Chiar de curând au terminat de asfaltat o parcare unde locuitorii în curând nu-și vor mai aduce aminte cum arăta, dar ani de zile ne-au bombardat cu sesizările pentru că, într-adevăr, zona era... Ce cartier? Ne puteți spune? În cartierul Extindere Costieni. Dacă tot spuneam că în cartierul Costieni vor fi lucrări de mare amploare, la momentul acesta ne-am limitat cu lucrările din partea administrației domeniului public și mergem către celelalte cartiere de blocuri, pentru că, și veți vedea, fiecare cuvânt pe care noi ni l-am asumat atunci când le-am spus râmnicenilor că avem un plan pentru oraș, îl vom și duce în îndeplinire. Dar nu ne cereți mâine. Toate le vor fi făcute după un plan pe care l-am gândit, cu termenele pe care ni le-am asumat și care sunt condiționate și de bani, și de timp, dar și de oameni cu care vom acționa. Sunt bucuros că, cel puțin în ultima perioadă, am întâlnit oameni care vin din afara orașului sau au trecut prin Râmnic și au rămas cu amintiri frumoase despre oraș, cu o imagine bună. Haideți să încercăm tot să vorbim frumos despre orașul nostru, pentru că astfel vom crește stima de sine și familiile noastre, copiii noștri vor gândi în alți termeni despre orașul în care trăim. E mare lucru, în timp, toate lucrurile acestea ne vor face mai fericiți, pentru că dacă ni se întorc copiii acasă, dacă cei care sunt astăzi aici nu vor dori să mai plece, ne va fi tuturor mai bine. Forța de muncă, să știți că noi o alimentăm, noi familiile. Nu o să vină nimeni din afară să muncească pentru noi, decât atunci când, proiectele pe care le avem de dezvoltare implică firme din afara orașului. Dar altminteri, cei care se nasc aici, cei care își doresc să rămână, ar fi bine să strângem rândurile și să facem din orașul acesta un oraș care să ne placă tuturor. Domnule primar, pentru a nu-i ține pe râmniceni în suspans, haideți, vă rog, să vorbim de noul regulament al Aquaterm Râmnicu Sărat. Înainte de toate, începem cu o veste. De la 1 octombrie înțelegem că va fi un nou sistem de monitorizare a celor care parchează pe acele locuri publice cu plată din municipiu. Eu am să vorbesc despre regulament care va fi al municipiului, care, dacă operatorul respectiv Aquaterm va fi cel care îl va pune în practică. Este foarte important pentru noi să înțelegem că Aquaterm nu face, ca și societatea sau agenții de acolo, ce le trece prin cap, ci ceea ce am stabilit noi, râmnicenii, pentru că vă amintesc că acest regulament este rezultatul unei dezbateri publice, chiar mai multe dezbateri publice au dus la luarea acestor decizii. Personal v-am spus că din primul moment n-am fost foarte fericit, pentru că părerea mea era că este greșit să dăm timp alocat unei parcări 24 de ore, dovadă că astăzi sunt mai mulți cei care nu mai vor 24 de ore. Pe de o parte, le-a creat senzația celor care sunt deținătorii unui abonament că sunt proprietari, dovadă că și-au pus și-au montat fel de fel de sisteme, distrugând asfaltul, producând accidente în zonă. Chiar poliția rutieră ne-a atenționat că acele instalații pe care artizanal le-au montat nu sunt
Sunt ilegale, da. De asemenea, cel puțin în anumite zone ale orașului, era neproductiv să pleci la serviciu, să lași locul liber și să te și superi dacă cineva ți-l ocupă. Au fost foarte multe situații în care cineva a rămas acasă, deși soțul plecase cu mașina sau soția, a dat telefon să blocăm cuiva roata mașinii pentru că e pe locul meu. Nu există locul meu. Toate locurile sunt ale noastre. Dacă avem un regulament pe care îl convenim și o să scoatem din nou în dezbatere și stabilim niște reguli, nu mai contează a cui a fost ideea sau cine nu este de acord. Trebuie să respectăm cu toți. Și acum vă spuneam încă de la momentul în care auzeam că este foarte scump. Și atenție, noi comparam valoarea unei parcări de la Râmnicu Sărat, unde era 24 de ore, cu valoarea din altă parte, unde probabil era un pic mai mică, dar pe 12 ore sau 14 ore. Nu putem compara mere cu pere, adică trebuia pentru același interval. De asemenea, ce drepturi avem, așa considerăm noi, într-o parcare care este 24 de ore? Vedeți, aproape că ne considerăm proprietari. Dovadă că facem acolo ce credem noi. Doamne, am plătit 220 de lei pe an, dar eu am voie să-mi pun acolo fel de instalații. Deci, nou regulament îl vom dezbate, îl vom stabili împreună cu râmnicenii și va avea o noțiune în plus de parcări gratuite. Cum vor funcționa? Începem foarte curând să le amenajăm. Vor fi zone libere de abonamente, zone libere, încurajându-i pe râmniceni să facă și un pic de mișcare cu ocazia aceasta. Nu știu dacă trebuie să stea mașina numai lângă geam, fiindcă toți vrem să avem mașina lângă geam și atunci nu e de mirare că ne și certăm care să fie mai lângă geam decât... Da? Eu unul vă spun că sunt chiar deranjat de certurile dintre vecini. Ajunge de multe ori situația să îi împăcăm noi pe vecini. Să întrebați pe cei vizați de aceste certuri cum se simt. Deci, oameni buni, haideți să încercăm să înțelegem realitatea. Astăzi avem mai multe mașini în oraș decât permite infrastructura orașului. Trebuie să înțelegem situația asta. Nu e vinovat nici primarul, nici președintele de la asociație, nici măcar cel care și-a cumpărat mașina. Așa a evoluat societatea. Bun, da. Și atunci, exemplul pe care îl dăm este acesta. În zona Uilreg vom amenaja o parcare mare care va crește în timp, gratuită. Avem cartierul Costieni la 2 pași, cartierul Extindere Costieni la 3 pași. Cine vrea să-și lase mașina și vom crea condiții de siguranță, luminate, vom amenaja și supraveghere video, numai că nu va fi mâine, pentru că și acolo avem de făcut lucrări, avem de făcut proceduri, dar din primul moment în care aceste parcări vor fi oferite râmnicenilor, vor fi gratuite. Și dacă mă întrebați pe mine, deși cum spuneam va fi o dezbatere, mie mi se pare că sunt nu ieftine, exagerat de ieftine parcările care sunt lângă geam, pentru că dacă ai gratuit parcare la 100 de metri și tu te aglomerezi, atunci ca să mai rărim din mașini, hai să spunem că e de 5 ori mai scumpă parcarea decât acum. Pentru că este un moft. Așa va fi? Nu. E doar un exemplu. Haideți să vă întreb un lucru. Noi chiar ne dorim o țară ca afară? Sau o spunem numai așa ca să dăm în cineva? În politicieni, în cei care ne conduc, noi vrem o țară ca afară și nu ne țin pe loc. Noi vrem o țară ca afară. Știți cât sunt în străinătate parcările? Vă rog să ne spuneți. Foarte scumpe. Da? Deci eu vă spun că în Elveția, unde nivelul de trai este foarte ridicat și am dat exemplu nu întâmplător Elveția, oamenii sunt descurajați de costurile parcărilor de rezidență sau de parcările din oraș, care sunt foarte scumpe și nu fac socoteală. De ce să dai eu banii în fiecare zi, deși, încă o dată, nivelul de trai este foarte ridicat și pot permite? De ce să dau atâția bani? Știu ce o să-mi spuneți, da, dar acolo... Atunci ar trebui toți râmnicenii să și respecte ceea ce se respectă în Elveția, să avem flori atât de multe și frumos colorate ca pe străzile din Elveția, ar trebui să ne legăm de toate exemplele de acolo, nu? Nu vreau să ducem discuția între România și Elveția. Avem lucruri pe care ei le-au pierdut, avem lucruri pe care nu le vom avea curând, au lucruri pe care nu le vom putea avea curând și noi. Dar tot începe cu o disciplină, cu reguli pe care noi să le creăm, că până la urmă știți cum eu sunt ca și dumneavoastră. Da, domnule primar, tot vorbim de ani de zile de această disciplină, de siguranță. Nu ar trebui să ne legăm și de cei care trebuie să aplice legea într-un municipiu? Ne legăm. Dacă nu există disciplină, dacă nu există pornire din partea cetățeanului, dacă nu ne mai înțelegem noi vecini între vecini și vrem să parcăm mașină peste mașină, nu trebuie să intervină cineva din partea legii? Da. Acum știți că sunt un susținător al instituțiilor subordonate Consiliului Local, totdeauna am făcut-o.
dar am o rezervă legată de poliția locală și nu de agenții poliției locale, ci de modul în care, îmi pare rău să spun, domnul director înțelege care este rolul domniei sale în instituție sau instituția în integralitate. Și nu doar asta. Deci, reforma în administrația locală va continua, va fi accelerată imediat ce procesul reorganizării ne va fi permis, pentru că la momentul acesta sunt blocate și angajările și reorganizările. Intenția noastră este să facem ca lucrurile să fie din ce în ce mai bine făcute, în interesul nostru, pentru că, până la urmă, asta ne dorim. Revenind la regulamentul de parcări, eu îi rog pe râmniceni să participe la dezbaterea publică care va fi în cadrul pe rețelele sociale, în așa fel încât să culegem cât mai multe idei și să susținem cu toții un curent. Nici nu putem sta acasă, vorbim mărânt în barbă așa și abia așteptăm momentul în care s-a terminat dezbaterea ca să ne... Nu este nici productiv și nici corect. Hai să discutăm, să o facem pe un ton jos ca să ne auzim cu toții, să stabilim ce ne dorim, pentru că de aici trebuie plecat. Ce ne dorim? Un oraș aglomerat sau un oraș mai relaxat din punct de vedere al circulației? Un oraș cu mai multă vegetație, cu spații verzi întreținute, sau un oraș în care toate spațiile verzi le vom face parcări? Că de aici plecăm. Și dacă lucrurile stau și merg în direcția aceasta, atunci vedem cum am putea să facem ca să ne atingem obiectivele. Nu cum vrea Sorin Cârjan, primarul orașului. Eu, început să vă spun mai devreme, eu sunt ca dumneavoastră. Eu îmi doresc fix ce vă doriți dumneavoastră. Doar că mi-am asumat... Domnule primar, o să ne gândim și la cei care locuiesc la case și parchează pe trotuare, pe unde ar trebui să circulăm noi, pietonii, copiii noștri când merg la școală. Da, am ridicat această problemă și va veni momentul să o analizăm. De ce ar trebui să tratăm diferențiat cetățeanul de la casă de cetățeanul de la bloc? De ce la bloc trebuie să numărăm atunci când vine vorba plății contractului de salubrizare 4 persoane cât locuiesc și la casă numai 2? Că așa se întâmplă. De ce la bloc plătește fiecare locatar parcarea, iar la casă, deși avem și 30 de metri la dispoziție, nu plătește nimeni? Trebuie să discutăm, să vedem ce ne dorim. Eu acum nu aș vrea să creez o turbulență în oraș, că și așa e greu să ne mai înțelegem. Dar facem salubrizare pe multe străzi, din ce în ce mai multe străzi din oraș și mașina merge numai pe mijlocul străzii pentru că mașini parcate și pe stânga și pe dreapta. Eu însumi, vă dau exemplul meu, eu însumi am o mașină sau 2 mașini la poartă, când aș putea să le introduc în curte și ceea ce mă va obliga nou regulament, pentru că dacă vreau, am ambiția să le las pe stradă, trebuie să plătesc. Și nu atât veniturile, pentru că îi dădeam și am dat tot timpul exemplu. Cât vă imaginați că sunt aceste venituri ale operatorului pentru parcări? Deci avem în jur de 2000 de parcări, da? Cu 1000 și ceva de parcări. Ideea este că suma era ridicolă în raport cu avantajele pe care le ai, că mă duc acasă și am să parchez. Deci, luxul tocmai contează. în această idee au fost create, înființate la Râmnicu Sărat. Contra cost să beneficiezi de un loc unde să-ți poți parca mașina, nu unde să devii proprietar peste an. Știți ce se întâmplă? Noi dacă o să ieșim, va fi greu, dar dacă o să ieșim din pielea noastră, să spunem, ia să mă pun și în locul primarului, ia să mă pun și în locul vecinului, ia să mă pun și în locul președintului de asociație, putea să facă lucrurile mai bine sau există o soluție mai bună decât o văd eu? Noi nu. Noi la primul impuls ne supărăm, ne enervăm și pe alții și din nebunia asta trăim. De aceea invitați la dialog. Întotdeauna am făcut-o. Întotdeauna am făcut-o, o vom face, ne vom așeza cât se poate de responsabil la... Deci, avem soluții, nu ideale. Începând cu ianuarie 2025 va fi pus în aplicare noul regulament. Asta ne dorim să facem, de asta curând vom lansa în dezbatere. Deci, apropo de sume, ca să nu las, nu știu exact numărul pentru că el a tot crescut, dar să zicem că sunt 2000 de parcări. 100 de lei, 200 de lei, da, 220 de lei, da, înseamnă 400 ceva de mii de lei pe an.
4 miliarde de lei vechi. Oameni buni, pentru mine sau pentru dumneavoastră ca familie înseamnă o sumă, pentru administrație înseamnă nimic. Costurile pentru întreținerea acestor parcări, pentru că zic oameni, domnule, ce faceți, ne măturați? Nu vă măturăm, dar facem alte lucruri legate de lucruri. Nu înseamnă nimic. Deci scopul nu este să obținem venituri. Deci 400.000 de lei nu înseamnă nimic. Scopul nostru este să creăm disciplină și oarecum să diferențiem pe cei care vor să plătească și să aibă locul lor de ceilalți. Pentru că dacă ni se părea un preț mare, 200 de lei, 220 de lei pe lună, ca să mă duc liniștit acasă să am locul meu, afară de cazurile când cineva ținea morții să ne strice cheful de a ajunge acasă, deci contează foarte mult liniștea aceasta unde parchez. Duceți-vă în marile orașe să vedeți cam ce înseamnă să stai cu gâtul ca girofarul să văd prind un loc de parcare și abia pe urmă să urc, după nu știu câte ore de muncă, să urc în apartament. Deci, îndemnul meu către râmniceni este să fim înțelepți. Să avem răbdare, pentru că dacă avem răbdare, cu siguranță nu o să facem toate lucrurile. Dar astea care le facem, le vom face mai bine și vor fi în interesul nostru. Eu sper că noul regulament, care va lua în calcul inclusiv ce puneați mai devreme problema celor care locuiesc la casă, să găsim calea spre un regulament care să fie și echitabil și să asigure, să spunem, un cadru în care mai mulți oameni, nu toți, să fie mai mulțumiți decât sunt astăzi. Deci trebuie gândit clar, îl gândiți dumneavoastră, un sistem care să integreze atât parcările din cartierele de blocuri cât și cele de casă, da? Am dat exemplu rafinăriei Oilrăg, unde vom începe curând să desfințăm acele construcții care sunt foarte aproape de stradă, din două motive. Odată că sunt dezagreabile și în plus prezintă risc și pentru trecători și pentru mașinile care sunt parcate în zonă. Vom face o mare parcare, dar plecând de aici am identificat alte 3 zone din oraș unde vom face parcări spre periferie gratuite. Domnule primar, pentru că i-am anunțat pe telespectatori în debutul emisiunii, cum a debutat anul școlar la Râmnicu Sărat? Toate lucrurile merg așa cum vă doriți, cum sunt ele stipulate? Din punct de vedere al bazei materiale, anul acesta condițiile sunt mai bune decât anii precedenți. Din toate punctele de vedere, inclusiv baza materială, inclusiv dotările cu care școlile au fost sau vor fi în curând, le vor primi. Și mă refer la mobilier, mă refer la reparațiile care s-au făcut sau amenajările care s-au făcut pe parcursul verii. Mă gândesc la dotările care înseamnă table inteligente și alte device-uri care sunt puse la dispoziția cadrului didactice și a elevilor. De asemenea, avem 2 proiecte care înseamnă reabilitarea altor 2 școli importante, școala gimnazială Constantin Brâncoveanu și Liceul Teoretic Ștefan cel Mare vor avea clădirile reabilitate. Proiectele au fost aprobate, vor demara procedurile de achiziție și probabil că într-un an de zile lucrările vor începe, dacă nu cumva chiar mai devreme. Suntem preocupați permanent să oferim școlilor condiții din ce în ce mai bune. De asemenea, cu impedimentele care le cunoașteți, la Colegiul Vlahuță se lucrează, facem hârtii, luăm aprobări pentru a continua și a finaliza lucrările în condițiile cele mai bune, inclusiv reabilitarea gardului împrejmuitor, care este tot monument istoric. Deci soluții avem, chiar dacă din nefericire nu sunt de azi pe mâine. Toate lucrurile care ne gândim să le facem temeinic și din păcate printr-o legislație extrem de greoaie și stufoasă, toate lucrurile le facem un pic mai greu decât ne-am dorit și noi și râmniceni. De asemenea, au început și grădinarii de la grădința din cartierul Bariera Focșani cursurile. Avem o nouă grădiniță care și-a deschis porțile și, așa cum spuneam, cam peste tot au fost realizate lucruri în ceea ce privește școlile. Iar lucrurile cele mai spectaculoase, chiar dacă deocamdată nu se văd, sunt în ceea ce privește liceul Victor Frunză, mai cu seamă partea de învățământ agricol. Am început, avem un proiect aprobat, au fost făcute deja achiziție de utilaje agricole, începem o curățenie generală, vom face o fermă didactică care să formeze pe viitor specialiști
pentru acest domeniu agricol. Râmnicu, cum vă spuneam, are un potențial foarte mare. Ne interesează și cred că zilnic am interacțiune cu conducerea liceului Victor Frunză, cu cadrii didactice de acolo. Ne interesează în mod special ceea ce se întâmplă cu liceele tehnologice, pentru că vorbeam de forță de muncă mai devreme. Nu formează nimeni acasă, la discotecă, în spatele blocului, ci în școli. Iar dacă în școli nu avem oameni motivați, cadri didactici care să înțeleagă că e foarte greu, azi e foarte greu să motivezi un copil, dar dacă nu motivezi tu cadrul didactic, cine să motiveze? Poate au ajuns dintr-un insucces. Pur și simplu familia nu s-a preocupat și nu o să ajungă la un liceu teoretic, așa cum e bătaia, a ajuns din întâmplare acolo, da? Cineva trebuie să-i spună că nu este nedemn, ci dimpotrivă, nu este rușinos, ci dimpotrivă să lucrezi ulterior într-o meserie pentru care te pregătești în școală. Și sigur nu te oprește nimic dacă ai ratat și n-ai intrat la un liceu teoretic, să te duci ulterior să faci o facultate. În alte vremuri, ca să nu mă gândesc la alte regimuri, erau mulți specialiști foarte buni care veneau după ce terminaseră un liceu la Seral. Sigur, acum nu vreau oamenii să înțeleagă că eu dau acest exemplu, doamne, așa trebuie să facem toți. Dar erau situații, și am avut în facultate la Ploiești, la Facultatea de Petrol și Gaze, cel mai bun coleg al nostru fusese sondor. Era într-adevăr un pic mai în vârstă decât noi, dar era cel mai bun. Lucrase ca sondor, terminase liceul la Seral, intrase la facultate și, bă, imaginați că nu i-a fost ușor și era cel mai bun student al nostru, da? Pentru că el știa foarte bine și practica. Da? De ce să nu luăm și astfel de exemple? De ce să ne imaginăm că dacă ajung la liceul Victor Frunză, noi cadri didactice suntem un pic complexați de faptul că nu suntem la un liceu teoretic, că avem cei mai slabi copii, că așa îi catalogăm, și că oricum ei nu sunt motivați să învețe, că nu le stă mintea la muncă. De ce să gândim așa? Chiar dacă am făcut-o în alte perioade, hai să spunem, doamne, de mâine, lucrurile se pot schimba. Deci eu, apropo de timpul alocat, în perioada următoare o să aloc mult mai mult timp ca să intru în viața școlilor, din această dorință de a face un parteneriat între cadri didactice, elevi și părinți. Și părinții trebuie să înțeleagă că n-au depășit responsabilitatea dacă ai lor copii se pot deplasa singuri pe stradă sau să aibă grijă. E vorba și de viitorul lor și cred că o vorbă de la părinți ajută să le spui copilor: du-te la școală și învață mama o meserie sau tată o meserie și să nu-ți fie rușine cu meseria pe care o faci. Și câtă nevoie are piața de muncă din România de specialiști, de oameni care să muncească în agricultură? Să știți că nu va fi ușor și nu este ușor. Și eu înțeleg și pe cadri, înțeleg și cadrii didactici, și colegii mei, înțeleg și copiii care ajung acolo. Dar trebuie să facem front comun și să avem chiar, să spunem, la nivel de oraș, așa o politică educațională pe care să o susținem cu toți. Să înțelegem în primul rând care sunt avantajele și să o susținem cu toți. Domnule primar, noi vă mulțumim pentru prezență și pentru toate precizările și informațiile cu care ați venit și de această dată. Le mulțumim și telespectatorilor și până data viitoare vă spun numai bine, la revedere! Presa Liberă Trecere cu Loredana Bălan la TV Sat.